articol Klaus Iohannis a spus clar și răspicat: ce se întâmplă cu majorarea pensiilor? Mi s-ar părea nedrept ca Președintele României a susținut prima declarație de presă din ultimele 2 luni, în care a vorbit despre măsurile pe care va trebui să le urmăm după data de 15 mai. Klaus Iohannis a răspuns și întrebărilor adresate de reporteri. Președintele a primit și o întrebare la care probabil nu se aștepta. Un jurnalist a observat că șeful statului s-a tuns, așa că l-a întrebat: unde v-ați tuns? Am încercat și eu acasă. Președintele Iohannis a răspuns cu un zâmbet caracteristic: tot acasă. Mai încercați. Citestesi, drama unui mare actor român. Boala l-a îngenunchiat pe Vladimir Găitan, simt că sfârșitul îmi e aproape. Citestesi, în izolare, ca într-o vacanță al inclusive. Dana Rogoz are o terasă ca în povești. Citestesi, Elena Ionescu și i-a uimit colegii de la Survivor România. Nimeni nu se aștepta la asta. Jos pălăria. Ai doar respect pentru asta. Klaus Iohannis a spus clar și răspicat. Ce se întâmplă cu majorarea pensiilor? Mi s-ar părea nedrept ca Președintele Klaus Iohannis a declarat marți, în cadrul conferinței de presă, referindu-se la majorarea pensiilor cu 40%, care ar fi urmat să aibă loc în luna septembrie, că i s-ar părea nedrept ca pensionarii să plătească întreaga notă de plată a epidemiei și că îi va ruga pe guvernanți să ia în calcul că pensionarii sunt o categorie vulnerabilă. Președintele a replicat că e o chestiune care trebuie analizată de experți și de guvernanți cu mare atenție și că probabil la jumătatea anului guvernul va trebui să ia o decizie. După jumătatea anului, lucrurile trebuie foarte bine clarificate. Mi s-ar părea nedrept ca pensionarii să plătească întreaga notă de plată a epidemiei. Când se va face analiza, o să îi rog pe guvernanți să ia în calcul că pensionarii sunt o categorie vulnerabilă. Dacă se va putea sau nu se va putea sau cât se va putea, asta este o întrebare la care o să răspundă la momentul oportun guvernul, a subliniat președintele. Citestesi, Ministerul francez al sporturilor. Până la sfârșitul lunii iulie nu poate fi nicio competiție.